Dimineața și bine ați venit la interviurile Asociației Lumea Justiției. Eu sunt Valentin Busuioc, iar invitatul meu este domnul avocat Nicolae Vlahu, candidat al Partidului Alianța pentru Unirea Românilor la Parlamentul European în alegerile europarlamentare din acest an. Bună dimineața, domnule avocat, și bine ați venit la interviurile Luju. Bună dimineața și bine v-am găsit. Domnule avocat, în primul rând, vă rog să ne spuneți câteva cuvinte despre dumneavoastră, câteva repere din cariera profesională și, în al doilea rând, ce v-a determinat să intrați în politică și de ce tocmai în aur? În ceea ce privește cariera mea profesională, sunt avocat de 10 ani, activez în Baroul Constanța, acolo îmi desfășură și activitatea, acolo este și familia. În ceea ce privește competența mea profesională, de asemenea, pe lângă licența în drept și masterat în drept, mai am o licență în psihologie. Sunt membru într-o asociație internațională de avocați, unde sunt înscriși peste 8.000 de avocați din peste 140 de state ale lumii, unde mă mândresc cu faptul că sunt vicepreședinte și reprezentant al României în cadrul acesteia. Cum se numește asociația? AEA, International Lawyer Network. Înțeles. Și de ce am intrat în politică și de ce aur? Fiindcă sunt două motive esențiale, principale, pentru care am intrat în politică. Unul fiind instituția familiei, și o voi relua și dezvolta imediat, și al doilea, profesional, fiind o modificare a legislației promovată foarte tare de doi colegi avocați și foști miniștri ai justiției, ei fiind cei mai vehemenți în acea discuție, fiindcă am urmărit live-ul, respectiv atunci când la sfârșitul lui 2022 s-a modificat statutul magistraților și în acea ședință s-a decis că magistrații nu mai răspund disciplinar pentru nerespectarea hotărârilor Curții Constituționale sau a recursurilor în interesul legii dispuse de către Înalta Curte de Casație și Justiție. Toată această schimbare a venit ca urmare a deciziilor în ceea ce privește prescripția specială a răspunderii penale, context în care, deși politica nu a acționat la momentul oportun și am rămas practic fără un termen de prescripție special, acum au făcut o găselniță prin care au încercat să se disculpe și să permită, să instige practic magistrații să nu respecte deciziile Curții Constituționale ori recursurile în interesul legii. De ce spun acest lucru? Fiindcă tot în 2022 a fost cea de-a doua hotărâre a Curții Constituționale privitoare la prescripție, în care au declarat neconstituțional în integralitatea sa articolul 155 privind întreruperea prescripției. Ca urmare a clarificării date de Curtea Constituțională, când a spus că de fapt din 2018 era declarat neconstituțională acea sintagmă, ceea ce lăsa lipsită de claritate și efect articolul 155, ce s-a întâmplat în România a venit ca un tăvălug, așa, fiindcă inițial magistrații nu puteau concepe faptul că nu ar mai exista un termen special de prescripție și că va trebui, în aplicarea legii penale mai favorabile, să dispună o achitare. Lucru inacceptabil, practic. Ulterior s-a ajuns până la sesizarea Curții Europene de Justiție, în care ați văzut și dumneavoastră ce soluție a dat, în sensul că, perspectiva mea acum, adică noi în România am avut o clarificare a situației date de către Curtea Constituțională, confirmată de către Înalta Curte de Casație și Justiție. Ulterior am întrebat și Curtea Europeană de Justiție, cum să ne aplicăm și să ne interpretăm noi, la noi în țară, dreptul nostru românesc. A venit decizia Curții Europene și a spus că puteți face ce vreți la voi în țară, însă nu se aplică prescripția în ceea ce privește infracțiunile pe economia europeană, pe normele europene. Lucru cu care eu nu am fost de acord, am exprimat și public această intenția mea, în sensul că nu sunt de acord cu intruziunea efectivă a
Curții Europene de Justiție în legislativul românesc în ceea ce privește strict această chestiune. Și mai ales că au fost oarecum părtinitori, în sensul că nu se aplică pentru alte infracțiuni decât cele ce aduc atingere fondurilor europene. Tocmai de aceea a venit și modificarea despre care vorbeam la început cu privire la modificarea statutului magistraților, pentru a se acoperi lucrurile și a putea întemeia judecătorii o hotărâre de eventuală condamnare în temeiul hotărârii Curții Europene de Justiție. Când ați vorbit despre doi foști miniștri ai justiției, la cine v-ați referit? Să dăm nume. La Adică. Tomu Predoiu și la Stelian Ion, Am înțeles. ilustrii avocați. Și tot în legătură cu CJUE, cu jurisprudența Curții Europene în legătură cu prescripția, ce veți face odată ajuns europarlamentar, astfel încât să promovați respectul, să îndemnați la respect din partea Curții de Justiție a Uniunii Europene față de deciziile Curții Constituționale a României? Acolo, în Parlamentul European, trebuie să trimitem niște oameni pregătiți, cu competență, dar și mai important, trebuie să trimitem niște oameni cu o coloană vertebrală, care pot spune și da și nu, în funcție de situație, când se impune. Noi am spus doar da și am plecat capul acolo. Trebuie că într-o democrație poți să spui și nu. Tocmai asta, avem libertatea de a spune nu. Este esențial să păstrăm acea suveranitate a statelor, acea suveranitate care a fost avută în vedere la înființarea practică a Uniunii Europene și acea egalitate. Acum, în ceea ce privește principiul subsidiarității, că acolo mergem, care vine în strânsă legătură cu cel al proporționalității, trebuie să ne impunem punctul de vedere astfel încât să nu mai fie necesar ca Uniunea Europeană să vină și să afecteze atât de puternic dreptul național. Pe de altă parte, aproximativ 70% din legislația din România provine din reglementări europene, că sunt recomandări pe care noi le luăm cu titlul de obligație, nici nu s-a uscat cerneala și noi am spus da, și voi reveni cu câteva exemple, că avem Green Deal, avem pactul de migrație, avem mai multe chestiuni unde am avut aceeași poziție, adică poziția ghiocel. O altă uzurpare a suveranității vine din prisma modificării tratatelor sau încercării de modificarea tratatului Uniunii Europene, în sensul că se dorește modificarea modalității de vot, în sensul că se dorește votul printr-o majoritate calificată, adică un anumit număr de state cu un anumit număr de cetățeni. Și, da, dar toate acestea presupun implicit renunțarea dreptului la veto. Acum, europarlamentarii noștri spun că este o idee bună, fiindcă măcar așa poate nu se mai opune Austria. Din perspectiva mea nu este o variantă bună sau cea mai bună variantă, fiindcă noi avem dreptul de a fi membri în spațiul Schengen încă din 2011, îndeplinim toate condițiile. Acum că se opune un stat sau altul, noi trebuie să negociem în așa fel încât să nu mai permitem Olandei ori Austriei să ne opună un drept de veto în Comisia JAI. Partea că măcar așa să intrăm și noi în spațiul Schengen nu este bună, fiindcă reprezintă aceeași poziție ghiocel a capului plecat despre care vorbeam. Dreptul de veto poate fi un instrument foarte puternic pe care îl poți folosi în negocieri, astfel încât să nu mai ajungem în situația ca măcar așa să intrăm și noi. Este o știrbire a suveranității statelor, această modificare prin votul cu majoritate calificată. Ați pronunțat un cuvânt cheie și anume Schengen. Cum vi se pare acest Air Schengen, intrarea în Schengen doar la nivelul spațiului aerian? Adică este o victorie de etapă veritabilă sau este doar praf în ochi pentru mulțime? Este doar praf în ochi și trebuie să privim imaginea de ansamblu. Fiindcă noi ne-am blocat la acest Air Schengen, bine, avem și Schengenul maritim. Însă trebuie să observăm faptul că suntem primii
care suntem într-un alt fel de Schengen. S-a creat un spațiu Schengen tot pentru noi. Noi, în realitate, stăm la ușa Europei pentru a bate la ușă, să ne primească și pe noi în Schengen. Situația că am acceptat acest Air Schengen vine la pachet cu pactul pe migrație și azil. Trebuie să privim, de asta spuneam că trebuie să privim imaginea de ansamblu. Acum, în ceea ce privește, că putem merge mai departe pe pactul de migrație și azil. Acolo se discută despre primirea mai multor imigranți, majoritatea din Asia și Africa, oricum țări non-UE, bineînțeles, pe care statele membre trebuie să-i primească. Acum, odată cu primirea lor, trebuie să le ofere și diverse beneficii, să le numim, pentru că trebuie să-i școlarizeze, trebuie să le ofere îngrijiri medicale. Ei oricum când vin în Uniunea Europeană trebuie să organizezi un triaj medical, trebuie să le faci niște documente de identificare, să cunoști lucruri despre ei, însă toate aceste lucruri presupun niște costuri. Acum, ei au motivat faptul că noi trebuie să dăm dovadă de solidaritate și să primim acești imigranți. Chestiunea problematică, și aici nu mă refer la cei care vin sunt imigranți urmarea unui război la ei în țară, sau nu am nicio problemă, sunt chestii umanitare, chiar este foarte bine și trebuie să-i ajutăm. Chestiunea problematică pentru România este următoarea. Noi avem încă o Românie în afara granițelor, suntem al doilea stat din lume cu cei mai mulți oameni plecați în afara granițelor, iar primul este Siria. Da, unde este război. Da. Deci noi suntem primul pe timp de pace. Exact. Iar suntem puși în fața situației de a accepta primi imigranți din țări non-UE și de a le oferi diverse servicii. Aceste servicii, bineînțeles că vor costa niște bani pe care România îi va cheltui. Întrebarea mea este una extrem de simplă. De ce nu facem lucrurile acestea pentru cetățenii noștri? Sau de ce nu investim bănuții respectiv cheltuiți pentru a susține imigranții, pentru a încerca să aducem românii înapoi în țară? Pentru că ați adus în discuție migrația, am să vă întreb despre un subiect în strânsă legătură cu această problemă și anume importul de muncitori străini din țările afroasiatice. În ce măsură este ea legitimă pentru piața muncii din România și de ce ar trebui ca statul să prefere muncitorii străini în detrimentul celor români? Eu cred că nu ar trebui să-i prefere pe cei străini în detrimentul românilor, însă statul a făcut tot ce a putut pentru a-i trimite pe românii noștri în străinătate, pentru a le crea un mediu nefavorabil în România. Iar acum suntem puși în fața faptului împlinit, în sensul că forța noastră de muncă calificată și profesionistă a plecat în străinătate și am rămas efectiv fără muncitori în anumite segmente de muncă. Și de aceea a fost necesar, cu ghilimele de rigoare, să importăm forță de muncă din Asia preponderent. Aș vrea să ne întoarcem un pic la subiectul Schengen, pentru că sunteți din Constanța și deci cunoașteți problema de la firul ierbii. Cum vedeți problema portului Constanța în contextul problemei Schengen? Adică mai este el un motiv de refuz din partea țărilor vestice, Olanda în principal și poate și altele? Motivul de refuz poate fi doar din perspectivă pecuniară. Că dacă nu vorbim de o situație materială efectivă, portul Constanța este o poartă de intrare în Uniunea Europeană. Tot ce înseamnă din Orientul Mijlociu, tot ar fi un pol cheie. De asemenea și ca strategie geopolitică, de apărare, etc. În Dobrogea este un punct cheie în toată Europa. Problema, și sunt sigur că este o chestiune doar de bani financiară, pentru că în această variantă
Benelux ar pierde foarte mulți bani, mai preponderent Olanda. Tot în legătură și aici voi încheia subiectul portului, nu numai al portului, ci și al orașului Constanța în general, ca oraș cu potențial turistic. Cum vă gândiți să promovați la nivel european România și în special zona Dobrogei? Trebuie să promovăm toată România și acum dacă m-ați întrebat de Dobrogea și eu fiind constanțean, mai ales Dobrogea, fiindcă România are extrem de multe frumuseți naturale. Suntem țara în care avem munte, mare, apă, câmpie, deal. Avem toate formele de relief și avem o problemă foarte mare pe promovarea de marketing, probabil, fiindcă lumea nu cred că știe ce frumuseți sunt în România. De altfel, în Grecia mergem și ne pozăm cu o piatră. Noi nu avem astfel de promovare și de marketing a turismului. Este necesară, fiindcă în Constanța sezonul turism, când ne referim la turism, vorbim 80% de sezonul estival, doar de litoral. Sezonul estival durează acum o lună și jumătate, maximum 2. Nu se poate așa ceva, fiindcă am descoperit relativ recent că am avea și niște ape termale în Constanța. Adică dacă exploatăm aceste chestiuni și devenim și o bază de tratament totodată pe litoral, cum este la Techirghiol, de exemplu, o bază de tratament, la fel am putea face pe toată fâșia de litoral pentru a aduce și a da puțin viață în afara sezonului estival în Dobrogea. Și nu mai spun de siturile istorice, arheologice și etc. Și aici putem lua exemplul de la greci. Altă direcție de revitalizare a economiei, pe lângă turism, o reprezintă cea a investițiilor. Dumneavoastră, din punctul nostru de vedere, ar trebui să punem accent pe ce fel de investiții, pe cele interne ale oamenilor de afaceri autohtoni sau pe cele străine? Pentru o bună dezvoltare, noi trebuie să fim deschiși către toată lumea. Bineînțeles că ar fi o idee bună ca statul să ofere niște facilități românilor, însă vedem ce s-a întâmplat la sfârșit de 2023, odată cu intrarea în vigoare a ordonanței de modificare a codului fiscal, în care au taxat și au schingiuit micii antreprenori și antreprenorii în general, dar mai ales pe cei din România, fiindcă dacă ne uităm, cele mai mari companii au o cifră de afaceri gigantică, sunt plătitori de impozit pe profit. Și au fost atunci o listă foarte mare, fiindcă profitul declarat era 0. Prin urmare, ei puteau fi impozitați nu cu 16, puteau fi impozitați și cu 100%, că din 0 tot 0 plătești. Aici este o problemă reală, fiindcă statul a venit să calce în picioare marea masă, motorul economiei, antreprenorii și preponderent aceștia sunt, adică 100% sunt români. Este o chestiune de politică a statului, așa ne-am obișnuit până acum, că de 34 de ani avem aceeași tipologie de politicieni, aceeași clasă politică care parcă trăiește într-o bulă a lor, iar noi reprezentăm doar niște cifre și o statistică. Când au mărit impozitul pe micro-întreprinderi de la 1 la 3%, pentru ei a fost o chestiune din pix. Însă pentru antreprenor acela simte, fiindcă plătește de 3 ori mai mult decât în mod normal. Ați avut discuții în acest sens cu antreprenori? V-au transmis doleanțele lor pe care să le duceți mai departe la nivel european? Sau veți avea în viitorul apropiat? Chestiunea sau doleanța unui antreprenor român nu știu dacă poate fi dusă în mod concret în Parlamentul European, ține mai mult de Parlamentul Național, însă toate aceste lucruri, de la administrația locală, la centrală și până la Parlamentul European, trebuie să existe o conlucrare. Fiindcă, după cum vă spuneam, 70% din normele din România provin din Parlamentul European, care se transpun, cum știm, până acum ne-am obișnuit, cel mai drastic mod posibil. Trebuie să existe o conlucrare între administrații, astfel încât cetățeanul și românul să fie mulțumit. Că în mare parte românul, antreprenorul, vrea doar să fie lăsat în pace. Nu-i trebuie nimic. Nu vrea nici ajutor, vrea să fie lăsat în pace.
asta este poziția antreprenorilor, cea pe care mi-au comunicat-o. Tot în legătură cu economia, cu antreprenorii, ați văzut că acum tendința Guvernului României și a Uniunii Europene este cea de a limita plățile în numerar, plățile cash. Dumneavoastră, cum vă raportați la această problemă? Este o măsură veritabilă, o măsură eficace pentru a descuraja evaziunea fiscală, așa cum spun autoritățile, și cele naționale și cele europene, sau, dimpotrivă, aduce cu ea pericole la adresa economiei? Eu o să vă spun perspectiva mea, iar trebuie să vedem puțin imaginea de ansamblu. Adică statul vine cu varianta interzicerii numerarului, sau a încercat să vină cu o variantă de ultralimitare a folosirii numerarului, ceea ce, din perspectiva mea, din punct de vedere juridic, este o limitare a dreptului de proprietate și de dispoziție, practic. Dar de ce spuneam că trebuie să privim imaginea în ansamblu? Fiindcă la pachet cu această situație vine și situația din penal, cea de dezincriminare în cazul în care plătești o anumită sumă de bani. Sunt plafoanele în lege. Adică este doar de fațadă această încercare, fiindcă vine din partea europeană. Vor să introducă portofelul digital în care să spui moneda digitală, să creeze un fel de suprastat cu un supraportofel digital în care ce o să pui? O să pui o monedă digitală europeană. De acolo vin de fapt toate aceste chestiuni, însă noi în România le vom resimți peste 2, 3, 4, 5 ani. De aceea și problema aceasta cu comasarea alegerilor a adus cetățeanul în situația de a nu mai fi corect informat. Noi nu mai putem discuta acum doar despre teme europene, că am vorbit de migrație, de Schengen, de familie, dacă doriți, că am câteva aspecte pe care aș vrea să le spun. Nu mai putem vorbi despre toate aceste chestiuni ce vin din partea europeană, fiindcă trebuie să vorbim și despre chestiuni locale. Iar cetățeanul este indignat prima oară de ceea ce vede, adică de chestiunile locale. Că nu e făcut parcul din orașul X, că grădinița din comuna Y nu este reabilitată și are încă toaleta în spate. Asta am făcut pentru a dezinforma, fiindcă eu practic nici nu am văzut o campanie efectivă făcută de Partidul Comasat Român, PSD, PNL, Părinte 1, Părinte 2. Altfel n-am cum să le spun. Și să nu uităm de Părintele 3 USR, că ea se identifică cum vor. La ce vă referiți? Ca să ajungem la familie, să intrăm, am făcut o introducere pe intruziunea, de fapt, a Uniunii Europene în familie, și nu neapărat a Uniunii Europene, ci a acelei clase de europarlamentari care promovează atât de mult acest neomarxism, acest progresism extrem, încât au elaborat un ghid de limbaj în cadrul Parlamentului European, unde vă voi da 2 exemple pe care le țin minte. Este de evitat a se folosi sintagma mamă sau tată și îmi scrie în paranteză mai ales în actele oficiale sau caracter administrativ. Și este de preferat a se folosi sintagma părinte, iar la descriere de ce este de preferat așa, fiindcă trebuie să respectăm diversitatea familiei. Cu scuzele de rigoare, nu sunt rasist, vin din Dobrogea unde este un mozaic multietnic, multicultural. Nu am nicio problemă cu vreo chestie privind, nu știu, de a avea ceva împotriva cuiva. Chiar nu am nimic. Însă nu consider normal să ni se afecteze identitatea, cultura. Noi suntem creștini. Cum familia, pentru mine, este formată din mamă, tată, băieți, fetițe. Corect. Acum că prin respectarea acestei diversități a familiei, vom ajunge ca de ziua mamei să spunem la mulți ani părinte. Care părinte? 1 sau 2? La mulți ani tată, părinte iar, 1 sau 2? Aici ne lovim de niște chestiuni de nuanță care, deși pare că nu ne afectează, majoritatea românilor spun că nu o să ajungă la mine niciodată, că eu sunt așa cum sunt, adică acea identitate despre care am
făcut vorbire mai devreme, nu mă va afecta pe mine și toți stau în pasivitate. O altă chestiune interesantă este sintagma sex biologic. Este de evitat, fiindcă este de preferat sexul atribuit la naștere. Iar la descriere îmi spune că acesta este atribuit la naștere, adică e scris de cineva, e dat de cineva, principalul criteriu fiind organul genital al copilului, al nou-născutului. Fiindcă, totodată, ei introduc N genuri. Ba non-binar, că nu crede în niciun gen. Ba fluid. Ăla fluid e cel care se crede azi bărbat, mâine femeie, poimine copac, cățel. Chestiunile acestea sunt reglementate într-un ghid de limbaj din Parlamentul European, adică nu sunt doar părerile mele. E părerea mea vis-a-vis de acel ghid de limbaj, îl găsiți, este public. Pe de altă parte, ei ar putea contraargumenta spunând că acel ghid conține doar recomandări, adică nu norme obligatorii. Da, este foarte corect și vă dau dreptate. Și vă reamintesc tuturor că și masca era doar o recomandare în timpul pandemiei. Și ulterior am fost obligați să ne vaccinăm pentru a putea accesa diverse instituții sau a putea tranzita. Nu? La fel și acum, acest glosar, acest ghid de limbaj este o recomandare. Problema foarte mare este că afectează nu doar copiii mei, afectează o întreagă generație cu privire la normalitate, cu ghilimele de rigoare, cu privire la cultura noastră. În desene animate și în filme vedem tot felul de ciudățenii, le numim noi, pentru cultura noastră. Adică Superman n-are iubit, băieții se țin de mână. Spun asta fiindcă am copii mici și privesc împreună cu ei când am timpul necesar. Sunt niște chestiuni care vor schimba mentalitatea copiilor noștri și atunci când, bineînțeles că acum sunt mici, dar peste 10-15 ani, ei fiind îndoctrinați de ce văd la televizor sau pe internet, și avem exemple și de pe internet, știm foarte bine că cea mai frumoasă femeie din lume este un bărbat, cazul cu Miss din Olanda, am văzut ce se întâmplă la Eurovision, am văzut ce a făcut și statul grec acum 2-3 luni, când a legalizat căsătoria între persoanele de același sex și cetățenii s-au revoltat și acum se revoltă în continuare, fiindcă aceștia au început să adopte copii. Acestea sunt niște probleme legate de cultura, identitatea, tradiția noastră, pe care europarlamentarii noștri trebuie să le expună în Parlamentul European. Ați adus în discuție pandemia, ați rostit cuvântul cheie pandemie. Cum ați petrecut perioada 2020-2022? Cum ați petrecut sfârșitul lumii, ca să citez un titlu de film? Păi, a fost indus acest sfârșit al lumii. Am văzut cu toții ce experiment au făcut cu noi. Au fost un experiment social, dacă privim iar imaginea de ansamblu, fiindcă, haideți să vedem ce s-a făcut prima oară. Toată lumea au indus frica în oameni și i-au făcut să rupă toate rafturile magazinelor. Nu mai găseai nimic în magazine, de parcă efectiv venea sfârșitul lumii, după cum ați spus. La început ne-au recomandat să purtăm mască, ulterior ne-au închis în casă. Am ajuns până în situația de a nu putea merge la biserică să luăm lumină, fiindcă acolo era un buf de COVID și ulterior am putea muri. Ne-au indus această frică tocmai pentru a ne controla și a observa cum ne comportăm noi ca indivizi. Pentru că au ajuns să scoată armata pe stradă, adică despre ce vorbim? Asta e o problemă. A fost o modalitate de control a populației care s-a dovedit a fi efectivă în concret. Și nu mai vorbim că au comandat și vaccinul, că știm foarte bine și știrea că s-au fraudat 1 miliard de euro. Asta aici la nivel național, fiindcă șeful lor suprem, Ursula, care mai cere încă un mandat, de aceea a venit ea în România când le-a făcut lista comasaților, a venit să le facă lista și să ceară sprijin pentru a o vota pentru încă un mandat. Dăm dintr-una într-alta, dar vreau să ating și chestiunea cu Ursula. Doamna Ursula von der Leyen sau von der Leyen este și ea puțin cercetată în ceea ce privește niște contracte de consultanță ale soțului ei acordate companiei Pfizer, numai că acolo vorbim de sute de miliarde de euro ca și prejudiciu.
Doamna Ursula, când a venit în România să facă lista comasaților, dacă mai țineți minte, cine a fost prima pe listă? Fiindcă au spus că vor pune prima pe listă o femeie independentă pe lista alianței PSD-PNL. Mi-aduc aminte, dar vag, nu-i mai țin minte numele. Nu mai contează, era După figură o știu, reprezentantă a Comisiei Europene în România. Da, da. Dar ea era independentă. Ulterior s-a retras și acum au rămas să se decidă cine e femeia independentă. Tudose sau Rareș Bogdan? Nu știu cine a tras, adică știu cine a tras paiul mai scurt, dar nu mai comentăm. Despre asta este vorba și în actuala clasă politică. Eu am intrat în politică fiind un om ancorat în societate. Eu nu am avut intenția de a intra în politică, de a face politică. Am avut același părere despre politicieni, precum foarte multă lume. Și de ce asta? Fiindcă de 34 de ani noi vedem aceeași clasă politică, după cum spuneam, cu aceeași viziune, că nu e nișa 1, e nișa 2, dacă a trecut și nișa 3, vine nișa 3, 4 și așa mai departe. Acum, toți doresc o schimbare. Iar de ce AUR? Fiindcă în AUR, am omis să spun de ce AUR, în AUR am găsit acea echipă de profesioniști, acea echipă care s-a bazat pe o meritocrație, fiindcă eu de altfel așa am și ajuns pe lista de europarlamentare. Eu neavând pe nimeni în politică și neavând nici rude, nu s-a mers pe niciun fel de nepotism, pur și simplu pe competențele personale și socioprofesionale. Acum, acest lucru m-a bucurat și ei au fost singurii care s-au opus în 2022, atunci când s-au modificat statutul magistraților, au fost singurii care s-au opus. De altfel, și din timpul pandemiei s-au opus, că eu de atunci nu pot să spun neapărat, îi admiram. Nu eram membru, eram simpatizant. Însă au pus foarte bine punctul pe rană și au indicat unde sunt problemele. Chiar dacă nu e bine să le auzim, chiar dacă au început ulterior să facă, domne, că sunt extremiști, că eu văd puțin diferit lucrurile. Suntem de extremă necesitate. Suntem de extremă urgență. De ce asta? Sunt extremist fiindcă susțin niște valori conservatoare? Fiindcă nu mai sunt, nu vreau să accept că există 5, 10, 54 de genuri și că eu zic că sunt doar două, fiindcă așa ne-a lăsat Dumnezeu cu două genuri, masculin și feminin, și dacă spun și susțin asta, înseamnă că sunt extremist. Că nu mai fac parte din noua clasă modernă care gândește mai oarecum liber. Aș vrea să încheiem un pic subiectul pandemiei. Ați menționat-o mai devreme pe doamna Ursula von der Leyen și acea afacere pentru care este cercetată. Cât de optimist sunteți cu privire la cele două dosare majore legate de pandemie? Pe de o parte, cel de la nivel european, anchetat de către EPPO, Parchetul European al doamnei Kövesi, cu privire la doamna Ursula von der Leyen și afacerea cu vaccinurile. Și pe de altă parte, dosarul din România pe care îl instrumentează DNA și care vizează achiziția de vaccinuri de către guvernul Florin Cîțu. Cât de optimist sunteți că aceste dosare ar putea avea o finalitate? Și ce finalitate vedeți în acest sens? Eu cred că vor avea o finalitate și trebuie să menționez faptul că AUR a fost partidul și noi am fost cei mai vehemenți în a demasca această situație, fapt care a condus în România la demascarea fraudei de 1 miliard de euro, iar în Parlamentul European a fost domnul Terheș, primul de pe lista AUR, din Alianța AUR, pentru Parlamentul European. El a fost cel care a demascat contractele. Și dacă vă aduceți aminte, când a solicitat contractele, după N încercări de a primi contractele, a primit cu ștersături negre, astfel încât nu se pricepea nimic, nu puteai concluziona nimic din acele documente. Dar eu sper să ajungă la un bun sfârșit, organele competente să-și facă treaba, fiindcă noi spunem ce vedem acum. Eu cred că au existat fraude, însă nu pot da ca jurist cu părerea, astfel încât pot spune că
trebuie să-și facă treaba parchetul, atât cel național cât și cel european și ulterior instanța. Ultimul subiect despre care vreau să discutăm se referă la ceva ce ați menționat și dumneavoastră mai devreme, și anume Green Deal. Această politică ecologistă a Uniunii Europene, despre care vedem deja că are câteva rezultate concrete, câteva implicații pe teren, și anume trecerea accentului de pe energia, să spunem așa, producerea tradițională de energie, cea pe bază de combustibil fosil, către aceasta nouă, pe bază de energie regenerabilă și așa mai departe. În ce măsură considerați că este viabil programul Green Deal și dacă dumneavoastră considerați că nu este viabil, cât vă așteptați să mai dureze până când Uniunea Europeană va renunța la el? Noi am fi trebuit mai înainte de toate să solicităm în cadrul Uniunii Europene o amânare a aplicării acestuia. Iar vorbim despre poziția de ghiocel, nici nu s-a uscat cerneala pe hârtie și noi am spus da, fără să întrebăm, fără să ne gândim. De ce în Germania s-a putut obține o amânare? În aceste situații nu mai suntem egali ca europeni? De ce în Germania s-au conservat minele, iar noi le-am închis? Și odată închise, nu mai pot fi redeschise. În starea lor de conservare, ei le-au și deschis, de fapt. De ce nu vom mai putea folosi lemne să se încălzească românii, fiindcă sunt foarte mulți care încă se încălzesc pe bază de lemne? De ce vom fi obligați să scoatem sau să renunțăm la centralele pe gaz, cele de apartament? Fiindcă dacă nu vom renunța la ele, bineînțeles că vom fi taxați. Aici este o problemă. Sunt câteva chestiuni concrete care ne afectează. Aici trebuie să intervină ai noștri. Adică nu vă imaginați că eu sunt anti-verde, însă consider că trebuie să existe o tranziție lentă și aplicată conform specificului statelor. Adică noi nu mai avem nicio industrie, nu poluăm mai deloc, fiindcă nu mai avem industrie, însă aplicăm cele mai stricte reguli privind tranziția. Aceeași politică ecologistă a dus la apariția așa numitului oraș de 15 minute, unde viziunea europeană este ca omul, ca cetățeanul să nu aibă nevoie să se deplaseze cu mașina pe o distanță care să nu poată fi parcursă în 15 minute. Dumneavoastră considerați că ideea este una utilă, benefică pentru cetățean, în sensul în care să aibă tot ceea ce îi trebuie la îndemână, sau dimpotrivă că este un pas către limitarea libertății de mișcare? Eu chiar voiam să fac o paralelă cu pandemia. Vă rog. Mai țineți minte când aveam voie un anumit interval orar să ieșim pentru cumpărături, pentru etc.? Da. Nu găsim nicio asemănare aici în acea limitare a libertății noastre de mișcare, după cum bine ați spus, ca în pandemie. Nu observăm iar un control al populației, că parte din Green Deal va veni și situația în care nu vom mai putea folosi mașina decât pentru un anumit număr de kilometri în cazul în care folosim combustibilul clasic, iar nu folosim mașină pe baterii electrice. Deși pentru producerea acelor baterii este afectat mai mult mediul înconjurător decât dacă am folosi combustibilul clasic. Despre asta este vorba, despre limitare, control, iar ai noștri au ridicat mâna fără să clipească, fără niciun murmur, fără nimic. Pur și simplu au zis da. În încheiere, vă rog să le adresați un mesaj alegătorilor, românilor care se vor duce la urnă la alegeri în 9 iunie și celor care încă nu s-au hotărât. În primul rând, toată lumea, îmi doresc ca toată lumea să meargă la vot, fiindcă doar așa putem produce acea schimbare pe care o așteptăm, doar așa putem înlocui niște politruși politici cu niște oameni cu coloană vertebrală, și aici mă refer la cei din lista AUR. AUR are cea mai bună listă de europarlamentari dintre toate partidele și vă rog să verificați această informație.
trebuie să producem schimbarea, fiindcă noi reprezentăm o speranță, noi reprezentăm și soluție și, în cel mai important, noi reprezentăm o siguranță că acolo vor fi niște oameni drepți. Majoritatea nu au mai făcut politică și de aceea consider că prin experiența pe care o avem putem să reprezentăm România la cel mai înalt nivel. Domnule avocat, eu vă mulțumesc pentru că ați acceptat invitația noastră la interviu. Vă urez succes în campania electorală și vă mai așteptăm pe la noi. Vă mulțumesc mult de tot. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc pentru atenție, vă mulțumesc că ați fost alături de noi și vă așteptăm la următoarea ediție a interviurilor Asociației Lumea Justiției.